Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod. În episodul de astăzi am să vă spun cum să arzi cu 450% mai multe calorii fără cardio. Ei bine, să modelezi ultimul set al unui exercițiu poate determina randamentul total al antrenamentului. Ultimele seturi, cele de final, au fost mereu o piatră de căpătâi în culturism pentru că îți permit să faci mai multe repetări decât într-un set normal. În plus, îți dau și un stimulant de împlinire, de treabă bine făcută. Studiile au arătat că aceste tehnici duc la o creștere mare a ratei de ardere a grăsimilor și cu o retenție de 100% a țesutului muscular. Un studiu a comparat efectele a 20 de săptămâni de HIIT, High Intensity Interval Training, cu 20 de săptămâni de antrenamente de anduranță asupra unor adulți tineri. Grupul care a făcut parte din HIIT a ars de 9 ori mai multă grăsime decât grupul de anduranță. Ei bine, un alt studiu a comparat un program tradițional de antrenament cu greutăți cu un program de antrenament cu greutăți cu intensitate ridicată. Antrenamentul tradițional a constat în 8 exerciții, fiecare câte 4 seturi de câte 8-12 repetări, ultimul set fiind dus până la epuizare. Programul cu intensitate ridicată a fost alcătuit din 3 exerciții de 3 seturi a câte 6 repetări fiecare, plus un set adițional făcut pe principiul pauză-odihnă. Antrenamentul tradițional a durat 62 de minute și volumul total a fost în jur de 7700 de kilograme. Grupul care a urmat antrenamentul cu intensitate ridicată l-a terminat în 32 de minute și a ridicat doar 3900 de kilograme. Dar a avut o rată de ardere a caloriilor după antrenament care a durat și a doua zi, cu 450% mai mare decât cei din grupul care au făcut antrenamentul tradițional. Conform acestor studii, sunt de părere că a aduce ultimul set până la epuizare prin folosirea unor tehnici speciale rezultă în creșterea masivă a arderilor calorice. Și acest lucru poate fi făcut fără a adăuga mai mult volum, ci doar prin optimizarea ultimilor serii. Cum se aplică? Ei bine, am să vă dau câteva metode prin care să extinzi ultimul set și să arzi câteva kilograme de grăsime. Prima, pauză-odihnă. Aceasta a fost metoda folosită în studiul citat anterior și este o metodă de care are parte atenția culturiștilor datorită faptului că poate mări numărul de repetări al ultimului set fără a schimba greutatea. Cum se face? Fă repetări până la epuizare tehnică, iar ultimul set al unui exercițiu, adică până ce nu mai poți, faci nici o repetare fără a trișa. Pune greutatea jos sau pe suport, fă o pauză de 15 secunde sau 10 respirații, apoi ridică greutatea și fă iar repetări până la epuizare tehnică. Dacă faci câte 10 repetări la seturi normale, încearcă să faci 5 seturi la prima pauză-odihnă și 3 la cea de-a doua. Principiul pauză-odihnă este util mai ales la exercițiile secundare, nu la cele de bază, pentru că tehnica de execuție se poate deteriora rapid și exerciții precum genoflexiuni sau îndreptări. 2. Seturi grupate. Seturile grupate sunt similare cu cele pauză-odihnă, dar seturile și perioadele de odihnă sunt predeterminate. Cum se face? La ultimul set al exercițiilor de bază, în loc de 10 repetări, vei face cât de multe seturi poți de câte 3 repetări, cu câte 20 de secunde pauză între fiecare set de 3 repetări. Să te odihnești 15-20 de secunde între fiecare set permite corpului să refacă o mică parte din fosfocreatină și să poți continua să ridici greutăți. Sistemul este genial pentru exercițiile de bază făcute cu haltera pentru că nu te împinge la epuizare totală, dar îți permite să folosești greutăți mari. Deci, dacă poți face 10 repetări cu 80 de kg, poți cu siguranță să faci 4 seturi de câte 3 cu 90-100 de kg și astfel vei crește volumul total al exercițiului cu 25%. Dacă faci seturi grupate la exercițiul de bază al antrenamentului, rămâi la 2-3 repetări pe mini-seturi. Dacă faci un exercițiu secundar, poți crește numărul de repetări la 5. Dacă vrei durere cu adevărat, setează un cronometru la 5 minute și fă cât de multe seturi grupate poți în acest interval, scăzând numărul de repetări pe măsură ce oboseala se acumulează. 3. Seturi în retragere. Seturile în retragere pot fi făcute atât pentru exercițiile de bază, cât și pentru cele secundare, fiind o modalitate excelentă de a învăța tehnica corectă de lucru, dar și de a-ți împinge la limită sistemul muscular și cardiovascular. Cum se face?
Imediat după ce termini ultimul set al unui exercițiu, scade greutatea cu 30 sau 50% și apoi fă cât de multe repetări poți, țintind către 15-25. Cum la ultimul set al unui exercițiu deja ești obosit și de la cele precedente, oricum nu poți face la fel de multe repetări, așa că această tehnică funcționează într-un fel ca preobosire. Seturile în retragere pot fi aplicate cu succes fiecărui exercițiu, pentru că vei folosi greutăți mai mici pe mușchii deja obosiți, așa că nu îți vei supra-solicita sistemul nervos central. 4. Seturi descrescătoare. Foarte bine cunoscute în culturism, seturile descrescătoare și-au păstrat popularitatea de-a lungul anilor datorită încărcăturii pe care o pun pe mușchi într-un timp foarte scurt. Cum se face? Un set descrescător înseamnă să faci repetări până aproape de epuizare, cu o repetare mai puțin de epuizare tehnică. La ultimul set al exercițiului, apoi să reduci greutatea cu 25% și să faci iar repetări până aproape de epuizare. Apoi să scazi iar cu 25% și să faci repetări până la epuizare. Poți repeta procesul de câte ori vrei, dar cel mai bine este să scazi greutatea de 3 ori. Un factor limitator al seturilor descrescătoare este schimbarea rapidă a greutăților, așa că nu ai doi prieteni care să-ți descarce greutățile. Seturile descrescătoare se fac cel mai bine la aparate. Desigur, poți face seturi descrescătoare și la presa la 45 de grade. Dacă te dai jos suficient de rapid, descarci și te pui imediat pe treabă. Astfel beneficiezi și de un efort suplimentar. Și ultima, numărul 5, nebunia celor 50 de repetări. În trecut era o tehnică des folosită, dar este rar întâlnită astăzi. Probabil pentru că este foarte solicitantă. Cum se face? Pur și simplu reduc greutatea la ultimul set cu 30 sau 40%, un procent cu care ai putea face 20-25 de repetări. După ce termini de făcut 20 sau 25 de repetări, fă o pauză de 15 secunde. Continuă să mai faci câte repetări poți. Poți fi chiar și câte 2-3. Și pe urmă ia o pauză de câte 15 secunde când nu mai poți. Continuă astfel până ajungi la 50 de repetări totale. Un exemplu de repetări ar putea arăta ceva de genul 20 de repetări, 10 repetări, 8 repetări, 6 repetări, 3 repetări și 3 repetări. Iar în total fac 50. E bine, dragi prieteni, cam asta e pentru astăzi. Dacă aveți întrebări, lăsați un coment mai jos, dați un subscribe, un like și ne vedem în episodul următor.